La Florești au sosit oaspeți din partea Fundației Max Face Posibil, într-o vizită de lucru. Acesta face parte dintr-un program de lungă durată început acum 5 ani. Proiectul prevede renovarea, reconstrucția și reechiparea spitalului. Acesta se face cu banii din donațiile Fundației Max Face Posibil și din contribuția Consiliului Raional Florești. But first of all, we need to finish this year and make the project ready. So, Prim plan acum este să terminăm acest an cu toate scopurile atinse ale planului. And let me start with this page because it's important. We want to finish the end of the year by adding all the missing and necessary medical equipment. Dorim ca la finele anului să dotăm spitalul tot echipamentul necesar. Ceea ce nu este la moment să-l adăugăm. So that every medical specialist in this hospital can do his job. Deci ca fiecare specialist, ca fiecare doctor din spital să-și facă lucrul. This is the medical departments of your hospital. Și acestea sunt secțiile spitalului. I need to go a little bit closer because this is 2010-2011. Și prima coloană este anul 2010-2011, 2012, and then till the end of 2013. și următoarea până la sfârșitul 2013. You can see the color green means done, or more or less done. Culoarea verde înseamnă aproape gata. Orange means, you cannot see it there, but I will give you a copy of the color version. The orange means we were in pretty good shape. Oranj înseamnă But we still suntem la have un to nivel get destul things de down, bun, dar trebuie să mai lucrăm. and no color means there was nothing. So. Ceea ce fără culoare înseamnă n-a fost făcut nimic. Proiectul de reabilitare a spitalului a început în 2008. În acest răstimp au fost renovate secția pediatrie, reparație capitală și utilaje la spălătorie. Sistemul apeduct a fost schimbat începând cu traseul central până pe teritoriul spitalului. În cadrul spitalului au fost aduse echipamente medicale de tip modern, 2 aparate ultrasunete, un aparat rentgen, o mașină ambulanță dotată cu tot necesarul. În prezent se continuă reparațiile la secția maternitate și secția fizioterapie. And so basically to get used to this new model, we are willing to invest money. Pentru a ne deprinde cu acest model, noi suntem gata să investim bani In the first year, în primul an, so that you can get used to the model, pentru a vă deprinde cu acest model. and then after the year, you slowly can take over. Și după primul an să faceți singur primii pași. You will basically get the income from the health insurance because you do the test as well. De obicei, Compania Națională de Asigurări achită testele, But I will pay for it mainly. dar cum noi vom plăti pentru ele? So then, from that point on, you can save some money, and then we can slowly move to the new Și din situation. acest punct de vedere, spitalul va economisi ceva bani. It is. I think it is a win situation for everybody. It's a win situation for you Și as a asta e o hospital situație de câștig pentru spital, because you immediately make a quantum leap in quality. și pentru că imediat veți face un pas mare în calitate. Quality and speed of the test. Calitate și viteza analizelor. It's a win for Cinevo because they are going to work with a model that might have more in the country. The minister is very interested in this also. La fel este un câștig și pentru compania Cinevo. Poate prin această modalitate Ministerul va continua dezvoltarea acestui model We'll discuss the details. și vom discuta detaliile, So how to implement, cum să implementăm, how to train people, cum să învățăm personalul, what kind of equipment, ce fel de utilaje avem nevoie, timing. timpul. And then when everything is okay and you all agree with that, I will sign a contract with them. Și când discutăm aceste detalii și dacă găsim puncte comune, So that they have a financial guarantee that they get the money for the vom work that they semna do. un contract ca ei să aibă o garanție financiară din partea
And in the meantime, you can get used to it, your people can get used to it, they get trained. Și pe parcursul acestui an veți deprinde persoane. Până în prezent, pentru Spitalul Raional au fost alocați peste 1 milion de euro din partea sponsorilor olandezi și 2,5 milioane de lei din partea Consiliului Raional. În anul curent se intenționează de cheltuit peste 1 milion de euro pentru finisarea spitalului.